Pe ăsta, uitați aici, ba da, că e pornul, ce credeți? Nu stricați niciun decor, nimic aici, pășița așa se dezbracă, bagă-mă una din... Băi, și totuși Claudiule, 150 de kilograme. Ce vrei, mă? Băi, ușurel! Ține, nu, hai! sănătos. Ușor, așa! Gata, stați aici să nu se spargă. Așa, bun, gata, domnul Brăduș, am terminat cu vitamina? Nu, mai avem ceva de spus. Tot vitamina D folosește pentru acne, eczemă, supurații, stres, oboseală, paratiroidă și dureri de spate. Bun, mai faceți un pas în față, atât, stop! Frumusețe de femeie, bă, nene! Stați să nu vă speriați, că vă învârt! Băi, Claudiu! Asta a fost de cascadori. Doamna Salan a vrut să ne arate că poate să facă cascadorii. Sunteți bine? Nu? Haideți, sus! Ia. Iar tu treci la colț, nu mai fă de-astea. Cum vă îmbrăcați, doamna, acasă? Cine vă ajută? Stați că trebuie să luați și Sunteți bine?